care este adevărata semnificația botezului în apă? Bine, să analizăm cotidianul nostru. Noi trăim în centrul vieții care ne înconjoară. Familia, serviciul, studiile, prietenii, banii, casa și mașina. Totul ne înconjoară. La urma urmelor, aceasta este viața noastră. Uneori aducem credința în viața noastră și ea începe să facă parte din rutina noastră. Dar adevărul este că relația noastră cu Dumnezeu nu trebuie să fie doar o parte din viața noastră. Când acceptăm să-L urmăm, să-I cerem iertare pentru păcatele noastre și să-L acceptăm ca Domn și Mântuitor, atunci Iisus ne invită să-I predăm toată viața noastră ca să-L urmăm. Nu doar cu o parte a vieții noastre, ci cu totul. Când îl urmăm cu adevărat pe Iisus, viața noastră nu ne mai înconjoară, pentru că El devine centrul vieții noastre, al familiei, prietenilor, serviciului și al tuturor lucrurilor. Astfel, începem să trăim ceva mai mare decât noi. Ce legătură are botezul în apă cu toate acestea? Botezul este simbolul deciziei noastre de a-L urma, decizia ca să nu mai fim centrul vieții noastre, ca El să fie centrul. Botezul nu are puteri supranaturale, apa nu este magică. Botezul este un act public care marchează îngroparea păcatelor noastre și nașterea unei vieți noi. Acesta este botezul.